Salutare tuturor, eu sunt Alex și astăzi vom face primul episod de Block Party pe serverul HiveMC. Am început o nouă serie pentru că nu avem ce face. Nu mai sunt chiar atât de răcit, dar e mai bine. Păi, să-i dăm drumul, mai sunt 10 secunde, acum mai sunt, și vom începe. Bun. Party Animal. Am mai jucat înainte și am filmat și mi-am dat seama că nu se auzea, nu era microfon. Bun. Captain Fartless. Bun. Ok. Așa. Waiting. Așa. Așa. Bun. Poate trebuie să vorbesc mai tare. Nu, s-a dat eu. Oh, fuck. Exact la fix. A color go. Da. Nu. Unde-i? Acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, like, subscribe, share și până data viitoare, baftă. Scuzați-mă că acest video a fost cam scurt, dar asta e. Ok, până data viitoare, bye bye!